Salut! Sunt Cristian. Lucrez ca șofer la firma Maracana din anul 2010. Anul acesta am beneficiat de un vehicul de demo, Iveco SOI, de la Iveco România. În ultimele săptămâni am reușit să cresc scoringul de consum de combustibil de la 92 la 97. În tot acest proces am avut susținerea domnului trainer Radu Nicolae, persoană dedicată de la Iveco România. Haideți să vă arăt cum. În prima săptămână, după o prezentare a vehiculului, am reușit să scot un scoring bun din punctul meu de vedere. A doua săptămână am fost sunat de domnul trainer care mi-a explicat ce aș putea face pentru a mări scoringul. Drept urmare, i-am respectat pașii timp de o lună și am ajuns să cresc scoringul de la 92 la 97, din totalul de 100. După o verificare presiunii pneuri exterioare, o verificare vizuală, ne uităm și în calculatorul mașinii, care ne arată exact presiunea în anvelope, care are un rol foarte important în consumul mașinii, să zic așa, în consumul de combustibil. După ce am făcut o verificare a presiunii ce ne arată aici calculatorul, putem porni la drum. Cel mai mult trebuie să avem grijă la plecările de pe loc și la oprire. Plecările să nu fie bruște, să nu fie un demaraj, să zic așa, plecările cât mai lin să fie și la fel și opririle. Să nu fie opriri bruște și alte cele. Trebuie să ne folosim foarte mult de inerția mașinii. Decelerarea trebuie să o facem din timp. Trebuie să anticipăm cu 8-9 secunde înainte de a ne opri sau a evita un obstacol sau orice. Un obstacol pe care îl vedem, că dacă apare ceva brusc în față, n-avem cum, trebuie să frânăm. Un mod foarte important, zic eu, că ar trebui punctat, mașina trebuie să stea cât mai mult pe modul eco și cât mai mult putem să folosim funcțiile de cruise control al mașinii și predictive cruise control. Oricine poate atinge scoruri mai bune. Anticipează, folosește cruise control și predictive cruise control, activează eco, evită ralantiul și ai grijă de camion. Iveco SOI te ajută, tu doar aplică consecvent.